În acest video ne uităm ce este important atunci când trebuie să calculăm o rețetă pentru punerea în acord cu ordinul 201 al ANPC. Noi am discutat și cu experți din domeniu, și cu doctori nutriționiști, și cu experți în etichete și într-un final am reușit să discutăm și cu cei de la ANPC și există foarte multe păreri diferite. Am ales ca într-un final să mergem evident pe sugestiile celor de la ANPC pentru că ei sunt cei care verifică într-un final. De aceea, una din mențiunile care au fost discuții în mediul online este legat de gramajele din meniu. Deci ele trebuie să fie net. Gramajul care apare pe meniu trebuie să fie exact cât este în farfurie. Nu este vorba de ce a fost pus din rețetar. În acest motiv trebuie să folosim valorile gramajelor net și să folosim ingredientele în forma care ajung la client. Adică, în cele mai multe cazuri, ele sunt ingrediente gătite. În special e vorba de proteine și de cereale, să spunem. Bun, și pentru un exemplu o să vă arăt aici pentru mușchiul de vită pe pat de orez. Dacă folosim, eu am folosit deja varianta gătită, dar o să folosim și varianta crudă pentru a vedea cum arată una lângă cealaltă cu același gramaj. Deci, dacă folosim mușchi de vită crud, numărul de calorii este mai mic pentru 300 de grame față de cel prăjit. Pentru că cel prăjit are apa a ieșit prin procesul de gătire și atunci valorile s-au condensat la 100 de grame. De aceea este important să folosim varianta gătită. Pentru orez, o să introduc acum și un orez uscat, crud. Uitați, orezul cu bob crud, cu orezul cu bob lung crud. Introducem 200 de grame. Acum ca să le punem una lângă alta. Ok. Deci orezul crud are de 3 ori mai multe calorii, aproximativ, față de orezul fiert. De aceea trebuie să folosim varianta gătită și exact gramajul care ajunge la final în farfuria consumatorului. Acum că am lămurit cu partea de gramaj net, trebuie să discutăm de următorul punct, care este, trebuie să fie afișați toți aditivii și alergenii pentru toate produsele, inclusiv cele din comerț, indiferent de cantitate. Am auzit de la unele persoane că tot ingredientele care nu au 20 de grame pot fi omise. Deci spunea cineva că dacă folosește delicat și au doar 5 grame, nu trebuie specificați aditivii de acolo, ceea ce ni s-a confirmat că este greșit. Deci trebuie specificat toate ingredientele care au aditivi și alergeni, indiferent de cantitate. Aditivi și alergeni, ca să luăm exact cuvintele care ni s-a spus, și pentru 0,01 grame de delicat trebuie menționat aditivii și alergenii în lista ingredientelor. Deci, după cum vedeți, pentru noi deja facem acest lucru. Dacă introduc aici chiar și 0,01, tot avem colorantul, antioxidantul și potențiatorul de aromă și celălalt, toți potențiatorii de aromă din delicat. Ok, acum că am rezolvat și asta, mai există partea de meniul extins. Deci, în meniul extins trebuie să avem și eticheta produselor folosite. Deci, ce scrie pe fiecare produs pe etichetă trebuie să apară în meniul extins, care este obligatoriu. El nu ajunge la client direct, dar clientul poate să aibă acces la acest meniu extins la cerere. Asta face parte din ultima actualizare celor de la NPC, în care se menționează acest meniu extins. În aplicația noastră îl puteți vedea bifați extins și atunci când deja vedeți, apar ingredientele din interiorul delicatului, pentru că aici este singurul produs compus care are și eticheta. Deci cam astea ar fi cele 3 lucruri importante pe care le-am aflat noi din discuțiile noastre cu cei de la NPC.